În lumea în care trăim, în care există tot felul de agresiuni și atac la cultură, organizarea unui festival de teatru pare o formă de rezistență. În această seară, festivalul a marcat deschiderea celei de-a doua ediții, organizatorii dorindu-și ca treptat această manifestare culturală să devină tradiție. Seara a continuat cu recitalul extraordinar al actorului Ion Caramitru, într-un spectacol intitulat sugestiv Vorbe, Vorbe, Vorbe și cu piesa Absint pusă în scenă la Teatrul Sindic Alexandrescu din Brașov. Festivalul se va încheia sâmbătă 10 noiembrie. Mai multe detalii despre acest eveniment veți afla în jurnalele următoare.